De unde sunteți? București? De peste tot. Eu sunt din București. Turnul Severin. Cluj, Turnul Severin, Botoșani. Bună seara, Șacudu! Bună seara, bună seara, bună seara! Hai să cântăm ceva. Cântă eu melodie, că a murit aseară bunicul ei, ceva. Și după aia una veselă. I-am zis lui băiatul. Și după aia una veselă. Prima dată. Serios? Hai să cântăm Ceva de suflet așa. Ceva frumos. De Frumos, Gică- frumos, că aici nu se poate. De Gică Petrescu. Așa, așa. Fa minor. Hai. Când se duce luna la culcare, cine și-a de beate în cărciunioară, și în fiecare dimineață, cine stă cu felinarul în brațe, este Ionel Vander norocul, care bea acasă și nece focul, focul care frige inimioara, încă nu-l iubește mărioara.